Numele meu e Cristiana Ionescu și sunt fundraiser. Nu cred că mi-am dorit să fiu fundraiser la 5 ani. Nu cred că i-am spus mamei că vreau să mă fac fundraiser la 5 ani. Cred că nici la 20 de ani nu știam că mă fac fundraiser. S-a întâmplat să devin fundraiser și viața mea s-a schimbat din acel moment. Ce înseamnă să fii fundraiser? În primul rând înseamnă mai mult decât un job. Înseamnă să ai o viață întreagă pe care ți-o dedici acestei profesii. La un moment dat vei ajunge să muncești într-o grădină, așa cum o am eu. Dar până să ajungi acolo îți trebuie câțiva ani, 10-15, de dedicație. Dacă are avantaje sau dezavantaje această profesie, n-aș putea să spun pentru că eu o îndrăgesc. Unii poate nu o văd așa cum o văd eu. În primul rând, nu este un job 9 to 5. Nu poți să spui, mă duc la muncă în profesia asta la 9 dimineața și la 5 și jumătate sunt acasă. Nu. Este o profesie pe care o faci non-stop. Fundraiser ești, este a doua ta piele, este modul în care poți să vezi, să trăiești, să respiri și să relaționezi cu toți cei din jurul tău. Practic, fundraiserul este în primul rând un friendraiser. Este omul care știe să arate, să explice, să trăiască, să inspire pe cei din jurul lui cu cauza pe care o reprezintă. Indiferent că vorbim aici de cauza unor copii defavorizați, a animalelor, cauza mediului, absolut oricare dintre ele. Ador să sprijin educația și, în principal, educația copiilor și tinerilor care vor putea mai târziu să îmbrățișeze această profesie pe care eu o ador. Cum mi-a schimbat viața fundraising-ul? În primul rând, am avut ocazia, șansa, ca fiind fundraiser să cunosc oameni pe care într-un job obișnuit nu aș fi putut să-i cunosc, să dezvolt cu ei relații de felul acesta, să învăț enorm de la oamenii din jurul meu, dar la fel de mult, fundraising-ul mi-a oferit șansa de a ajunge în locuri în care nici măcar nu visam. Eu astăzi trăiesc un vis pe care nu l-am visat, dar care este, din punctul meu de vedere, împlinit. Am reușit să fac fundraising și să strâng câteva milioane de euro în România pentru cauze sociale și asta nu s-a întâmplat ușor, dar s-a întâmplat cu multă pasiune și multă dragoste. În fundraising am învățat foarte multe lucruri. Am învățat cum să aplic ceea ce știam, public speaking, foarte multă comunicare, de asemenea presentation skills, instrumente de business, instrumente de marketing, instrumente de sales, dar mai mult decât atât am învățat să spun povești de succes. Practic, fundraising-ul mi-a dat mie șansa, ocazia de a fi deschizător de drumuri în multe arii, de a face campanii pe care nici nu le gândeam, nu le visam și de asemenea mi-a dat ocazia să leg prietenii pe viață. Da, mi-a schimbat viața și am reușit ca la un moment dat visul meu de a trăi într-o grădină și de a lucra de acolo să se împlinească, ceea ce se întâmplă chiar acum. Vă mulțumesc și vă aștept pe toți să fiți fundraiseri pentru că, sincer, oricine poate fi fundraiser.